A sosit momentul pentru activitatea cea mai anticipată de noi înainte să mergem în Australia. Scufundări la Marea Barieră de Corale. Ne-am trezit de vreme, am mers în portul din Port Douglas, de unde am luat o barcă până la reciful Agincourt, unul din cele mai bune locuri pentru scufundări din zonă și din lume. După un instructaj, ne-am aruncat în apă pentru prima din cele 3 scufundări ale zilei. În total am stat sub apă cam 80 de minute. Fiind începători, trebuie să recunosc că am avut ceva emoții, dar au fost înlocuite de uimirea care ne-a lovit la primul contact cu lumea de sub ape. Pe tot parcursul scufundărilor am fost împărțiți în grupuri de câte 4, fiecare grup având ghidul, instructorul lor separat. Astfel ne-am simțit tot timpul în siguranță. Coralii sunt de 2 categorii, moi sau duri. Majoritatea celor din Marea Barieră sunt duri. Oricum trebuie să fii atent să nu atingi coralii, dar astfel am avut un motiv în plus, pentru că cei duri îți pot provoca tăieturi adânci la contact. La un moment dat, traseul ne-a dus printr-un mini-defileu format exclusiv din corali. Reciful propriu-zis este format din miliarde de organisme, printre care și 1500 de specii de pești. Pe lângă pești am văzut însă și stele de mare, caracatițe, creveți și multe altele care l-ar înnebuni pe orice biolog pasionat. Coralii reprezintă atât o sursă de hrană cât și de protecție și adăpost pentru reproducerea nenumărate specii. Guvernul australian lucrează deja la combaterea efectelor încălzirii globale asupra Marii Bariere. Rezultate încurajatoare momentan, dar mai e mult de lucru. Din păcate, și experiența asta a trebuit să ia sfârșit. Așa că ne-am întors în Port Douglas, nu înainte de a fi sărutați de echipajul vostru. În episodul următor din Far From Home. Pornim motorul, întâlnim noi animale exotice, mergem la plajă.